chifteluțe de dovlecei dulci. Vă salut, prietenii mei, urmați! Astăzi o să vă prezint o rețetă foarte îndrăgită de mine în copilărie, și anume o rețetă de chifteluțe de dovlecei, dar dulci, cu zahăr. Nu vă plictisesc prea mult. Încep eu dovlecelul tot cu coaje și le tăiem cotoarele, așa, după cum vedeți, cu bebelușul de la Sebi acasă. Odată tăiate cotoarele, îmi iau aici o răzătoare și îi radem. Îi luăm și pun aici într-o strecurătoare, astfel să-și lase apa. Îl luăm pe al treilea și upala. Pun aici ca să vedeți. Muncim aici cu aprindere. O să le pun și puțină sare, astfel îi lăsăm puțin să-și lase apa, timp în care eu vă prezint celelalte ingrediente. Dar bineînțeles cu masa curată. O să folosesc 2 ouă, un plic de zahăr vanilat, 2-3 linguri de zahăr după gustul vostru și făină aici cât cuprinde, 2, 3, 4 linguri, o să vă spun imediat, în funcție de cât de apoasă este compoziția. Acum luăm prima dată bine dovlecelul și îl stoarcem. Iau al castron, îl pun aici și dovlecelul bine stors, așa, îl punem în castron. Acum luăm și adăugăm ouăle. Opa, o ușoare proaspete de la găinușile care. Ouăle. Și le amestecăm puțin așa. Iau puțin zahăr, amestec o lingură, 2, 3 lingurițe. Adaug zahărul vanilat. Să vedeți ce zemoasă s-a făcut. Îi mai adaug puțină sare. La început am adăugat puțină, mai adăugăm puțină sare. Aici dacă vreți să adăugați orice altceva, orice altă aromă, coajă de portocală sau lămâie, puteți să adăugați. Eu o să le fac simple, așa, cu zahăr, așa cum îmi făceam măița mea, când eram eu mic, să faceți și voi la copilașii voștri, să se bucure de aceste rețete. Gata, le-am amestecat bine și acum adăugăm făina. Punem o lingură, 2, pun 3 linguri pline, pun 4 și dacă este nevoie mai adăugăm, vedem imediat cât absorbe aluatul nostru. Bun, am mai adăugat o lingură, 2 de făină, eu vă las scris exact câte grame de făină am pus. Așa. Ia să vedem cum a ieșit aici aluatul nostru. Vedem. Gata. Am pus aproximativ 220 de grame de făină. Vedeți cum a ieșit aluatul. Dați aici de aproape, așa. Și acum ceva foarte important, cum facem de fiecare dată, lăsăm, o acoperim și lăsăm ca făina să-și tragă bine lichidul. Între timp, noi pregătim tigaia și uleiul să începem să le prăjim. Prietenii mei, urmați, mâncăm papa bună astăzi. Ștergem la nu putem. Iau o tigaie și o punem la foc. Adăugăm ulei de floarea soarelui. Dăm drumul la foc să încingă uleiul și începem să pregătim chifteluțele. Uleiul s-a încins, mi-am pregătit aici un platou cu hârtie, cu șervețel și acum ce vreau să vă spun. Depinde cât de bine stoarceți dovlecei, cât de zemoși sunt, cantitatea de făină poate fi diferită. Acum luăm o linguriță, o lingură așa, și cu o lingură încet, fără să vă ardeți, formăm pifteluțele. Vedeți? Așa le punem. După cum vedeți acum. Așa o să procedez cu toate, uite, am dat pe masă. Dacă sunteți noi în YouTube la Sebi Acasă, abonați-vă, urmăriți-mă YouTube, Facebook, Instagram, TikTok la Sebi Acasă și nu pierdeți nicio rețetică din ce vă prezint eu aici, de câte ori am timp și am plăcerea să vă învăț câte ceva. Acum când se rămânesc pe o parte, le întoarcem. Când au luat culoarea dorită, le scoatem. Le pun aici pe o hârtie. Da? Voi nu vă uitați la ceas, uitați-vă la culoare. Depinde cât de bine ați încins uleiul, să aibă o culoare plăcută. Așa o să procedez cu toate. Am pus-o pe ultima și acum vreau să vă explic câteva lucruri. Aici le-am pus zahăr pudră pentru că o să le servim cu zahăr pudră. Vedeți, mei gurmanzi, foarte important aici ce vreau eu să vă spun. Zahărul îl puneți după gustul vostru, între 60 și 100 de grame, cât de dulce vreți, dar țineți cont că la sfârșit le puneți zahăr pudră. Făina, depinde de dovlecel, câtă apă își lasă și cât de bine îl stoarceți, între 250-300 de grame de făină puteți să jucați până vedeți aluatul că este așa cum vi l-am arătat. Ați văzut ce frumos, cu lingura. Ele nu trebuie să iasă perfecte, o să iasă ceva cam așa, sunt foarte moi, foarte gustoase. Imediat le întorc și trec la momentul cel mai așteptat. Prietenii mei gurmanzi, să nu vă mai că ziceți că nu știu să gătesc, că aici vă învăț pas cu pas cum să faceți cele mai bune bunătăți la voi acasă. Am terminat aceste gogoși din dovlecei. Deși eu le ziceam când eram mic chifteluțe, că așa eram învățat, sunt niște gogoșele. Le-am pus zahăr pudră, vedeți, le rup ca să le vedeți, înăuntru dovlecelul. Ceva simplu, rapid și ieftin. Excelente! Cantitatea de zahăr, 60 de grame este perfectă, la 750 de grame de dovlecel, pentru că punem zahăr pe deasupra, nu trebuie să băgăm prea mult zahăr.
Și vă invit să pregătiți la copilașii voștri această rețetă și să-mi spuneți dacă ați mâncat vreodată aceste gogoși sau chifteluțe, cum le spuneți, din Dovlecel. Într-un video viitor o să schimbăm rețeta, o să adăugăm brânză de vaci și o să facem ceva asemănător papanașilor. Nu uitați unde v-ați aflat, sunteți iubiți și ne vedem într-un video. Bye bye, prietenii mei, curvați! Mai mănânc una în cinstea voastră!